Gata? Bună ziua lume, astăzi vom filma un episod din Counter-Strike cu Marius aici, care îl cheamă ca mine. Gata? Da, băi, nu mai zice gata. Zici tu bună la oameni, hai. Salutare lume! Da, vorbim pe Skype, că pe altceva nu vorbim. Uite, uite pe Marius ce urâte. Urâtule. Bă, aici! Bravo, și nu mai țipa, că nu se mai aude. Da, așa vom juca Counter-Strike 1.6, că am promis că jucăm Counter-Strike 1.6. Și azi am băgat un episod de Mitosis, de Sam și de Counter-Strike. Ualeu! Vezi că e în spate, vezi că e în spate. Păi da, erau doi pe mine. O să vă las serverul de Counter-Strike în descriere, de care jucăm noi. O să jucăm și 1 versus 1, o să jucăm și mai mult. Chiar dacă Marius e mai praf decât mine. Vă imaginați că vorbești invers. Mamă, ce mă bucur că merge în 60 de FPS-uri. Bă, dar nu mai minți. Bă, ce mă enervez când minți. Bă, a intrat unul la noi, lupul. Mamă, dar nu mă, ăsta nu-i hack, știți? Ăsta nu-i hack. Da, intră Monster și cu Zaper ăsta, care au 1v1 prin... nu-ți place. Care au dita mai hack-ul. Desigur că eu joc cu arma asta și nu... Așa și... Da, mă doare gâtul acum de am filmat 3 episoade. Ia uitați cine omoră pe hacker. Eu vreau bombița, da și eu îi mor pe ăștia dacă vreau. Mă pun să-i omor acum în 2 secunde, omor. V-am zis că îi dau headshot în 2 secunde. Cine? I-a dat eu cap 1. Mamă, acum merge în 50 de FPS-uri cu vorbește Marius. Cred că sunt mai codați ca mine. Cine trage, mă, așa? Cine-i nobul care trage așa? Da, de ce m-a lăsat la vale, doamne? Da, m-a omorât Monster, desigur, doar ce vrei să fac. Mama mea, turbez pe aici. Ia mă, cau, nu mai juca cu prostie. Tu n-ai văzut că... Ce codat e Scorpion. Ce codat e Scorpion. Da, dacă nu ești, mă? Ce? Nu, vorbeam cu ea că am dat. Mamă, ce l-am luat pe Monster. V-am zis că îi dau headshot în 2 Da. Eu am făcut tot. Bă, dar Sunt mai bun decât Marius, desigur, și mai bun decât toți din pe serverul ăsta. Ce? Da, vreau să filmez și CSGO, dar eu n-am. Mai de mult. Mamă. N-am făcut nimic, desigur, și mai aveam 26 la viață. Mamă, dar ce mă bucur că merge în 60 de FPS-uri. Și cu modurile. Că așa CSGO nu arată așa. Eu am o grămăzie de moduri pe mine. Mori, măi! Bă, Bă, tot nu fac nimic. își iau aia im. Bă, dacă vă luați aim, vă bat. Da. Gata. Shepard ne omoară pe toți. Da, de ce? Te-a luat aim. Ba, nu. A triște-o. Vrei să-mi bag și aimul? Ce ai, mă? Dacă îmi bag aimul, mi se duce filmarea. A, nu, Monster și-a băgat. Monster, de ce ai aim? Zi-mi și mie. Chiar vrei ban? Ce te-a luat? Mamă, s-a râs de tine, Doamne, ferește, Doamne. Da, s-au râs ei de mine, mă râd și eu de ei. Stol. Ia și tu acasă, te bate. Stol. Eu am tras într-unul și nu l-am văzut. Mamă, Zipper mă bate, mă distruge cu arma aia. Unde, zi-mi, unde-i copil? Băi, să duce să-și armor într-o bază de aia. De acolo. Bă, stai și ca lumea. Urcă-te pe aia și dai una în cap. Așa, bravo. Paci, frere. Da? O să filmăm 10 minute. Nu e așa, Mario? 10 minute, nu? Da, mă, da. Am pus să oprească filmarea automat, că Mart ne-a zis să filmăm. Eu vreau să filmez 5 minute așa de la început. Eu după aia o să filmez 20, 45. Să facem maraton din alea 2 ore. Mamă, ce headshot i-am dat lui Monster. Unde-i Zipper? Da. Unde-i Zipper dacă te-a omorât? Stai că nu erai tu ăla. Zipper
E în mijloc. Nu, a plecat. Asta, lasă. Tot ei bat pe toți și că nu-s bun. Dar mai bun ca tine. Da, sigur. O să facem noi un episod cu 1 vs 1, deci. Cică... Cipundar, doamne, cică cipundar, doamne. Doamne ferește, tu ce-ți vorbești română? Se numește camp. Wow, m-ai bătut cu aimbotul, wow, ce mișto. Nu, ăla, bă, Zipper ăla e slab mare. Mai un pic, așa slab. Știu că e slab. Numai așa un pic cât l-am văzut. Cât dă. Desigur că n-am făcut nimic, am aruncat bomba în el degeaba. Bă, Dar vreau și eu 2 kill-uri, uite, eu sunt pe primul loc, uite, vezi, Marius e cu un kill mai mult. Dă că fac eu 2 kill-uri aici. da. Marius, mi-ai furat kill-ul, leule. Este un leu pot. Bine, bă, bine. Mamă mea. Vreau Mamă, și dar eu, nici nu l-am văzut pe ăla. vreau și eu să te întreb ceva, așa că nu știu. Noi filmăm. Păi pe YouTube. Da. Eu nu știu cum se cheamă canalul, vreau și eu să vă văd. Vrei și tu să te vezi? O să te vezi, că-ți dau canalul. Bine, îmi dai după. Da, ce îmi dai? Ce că ai gag? Bă, de așa ea vorbesc prin Skype Master cu Zipper. Bă, voi vorbiți prin Skype Master cu Zipper? Noi filmăm și băgăm... chat, nu mai da pe capa. Eu cu Marius filmăm și băgăm pe YouTube. Nu te mai lăuda, băi. Yeah. Headshot, killing spree. Da, deci eu îi dau headshot la unul și celălalt îmi face killing spree. Sper să nu vină părinții. Să nu vină părinții mei acasă, că trebuie să opresc filmarea. Să facem iar. Și la mine când vine acasă, valeu. Bă, facem 2 episoade? Ce cald cu o dată. O să facem mai multe episoade, dar de astăzi unul, că e seară. 9 fără sfert. Ce 9, mă? Bă, la mine E 8. E 8, e 9 fără ceva. e 9 fără sfert, aproape fără 10. La mine cam așa e, la Liești. Dacă la Galați mai târziu, nu știu, nu mă bag. N-are cum să fie mai târziu. Băi, tu ești nebun la cap. Da, și o stau în Galați și el stă vărme din Liești. Serios? Ce ai, mă? Nu, cum să fii vărme? I-am furat acaul ăla. Sau tu erai? Eu am sărit peste acá, deci... Mamă, 2! Dar mai intrat unul la ei. Wow, m-ai bătut cu prostia aia de armă. Hai mă, facem 2 episoade în seara asta. N-ai cum, bă, copchile, nu fac 2 episoade într-o zi. Ce? Ce ai? Pentru că vreau și pentru că șmecher. Uite, bă! Mamă, ce-ți mai place aimbotul, fraiere? Vorbesc cu ei așa că mă enervează, vorbesc puțin apăsat pe capa că mă enervează. Bă, ăsta nu se cheamă hack. Da, nu o să zicem că... Nu o să zicem... La sfârșitul... Marius! Ești prost! Doamne, ferește! Marius, te dau afară din episod. Te dau afară din episod dacă nu taci. Vrei vezi cât ai pe filmare și tot ce vorbești tu? Scorpionul, Marius, ce? El acolo. Unul moare 2 și al 3-lea vine. Da, se pare că Marius e mai slab decât mine. Uite, vedeți, are doar 5 kg-uri. În plus. Desigur, îl omor pe unul și vine unul de la spate și îmi dă headshot. De fapt îmi dă piept, stomac și picior drept. Nu știu cum ia 55 din picior drept. Wow! Bine mă, lupule. Hai halibalena. Hali balena. Da. It's a Hadouken. Bă, dacă le dau eu mă duc ca mărlanul în față. Vezi că eu mă duc ca mărlanul în față. Bă, ioi. Da. Unde sunt? Spatele Am țipat cantare, sper să nu se 2 pe 1.
Și tu ai 44 și amândoi au 100.